Bună ziua tuturor! Eu sunt Artem, reprezentant al formației etnofolclorice Jack Score Frunze de Dor. Din ideea unui membru al comunității noastre, David, care filmează la momentul acest video, am decis să ștergem un pic și să facem curat, în hardcore și să scăpăm un pic de desenile astea mirabolante. Eu cred că mulți ați văzut istoriuri cum lumea se jăluie că New Gens, așa se spune, au venit, au desenat tot și au stricat tot. Și am decis că în loc să stăm și să ne jăluim pe stories, putem să venim și să ștergem cât am putut să ștergem și să facem o diferență, pentru că vorbele noastre duc departe. Din păcate, ploaie și buget limitat, fiind 2 sticle de acetonă, nu ne-au permis să ștergem tot, dar unele locuri totuși le-am șters, de exemplu acolo, sau deja să vă arătăm în poză ce am mai șters. Am reușit să vorbim cu hardcore, să vopsim încă o dată scaunele și vreau să spun doar una. Că nu o să fie una, să spun mai multe. Dacă veniți la hardcore, comportați-vă ca oameni. Înțeleg că e bine, ai loc în centru să bei și să fumezi și să te, nu da Doamne, bagi în vân. Dar trebuie să respectăm și locul, trebuie să respectăm alți oameni, să nu stăm aici să bem, să urlăm, să ținem pul pe scaun. Și dacă doriți să faceți o schimbare, eu cred că schimbarea să începe la voi, fiți oameni și votați Jack Score. Haideți cu toții să votăm trupe europene, Moldova să o promovăm, Jack Score să cânte la arene.